Bună prieteni, astăzi am să fac unboxing-ul, respectiv despachetarea telefonului iPhone 10. După cum știți, produse de o calitate superioară. Același feeling de fiecare dată când despachetez un produs Apple. Au grijă de absolut tot, ceea ce înseamnă design, calitate, feeling. Un produs extraordinar, am reușit să mă joc el vreo 10 minute, 15 minute în magazin la ei. Exact cum așteptam, cutia, instrucțiunile, bineînțeles cu nelipsitul bun venit de la Apple. Ce pot să vă spun? Un produs extraordinar. Nu mai există home button-ul. Feeling-ul e ceva de nedescris. Îmi cer scuze pentru mișcatul telefonului, nu am suportul la mine. O calitate extraordinară, ca de obicei cei de la Apple. Sticlă atât față cât și spatele. Camera dublă pe spate. Este efectiv o bijuterie telefonul ăsta. Stainless steel, într-adevăr e cel silver grey, tentă spre negru. Marginea, într-adevăr, e stainless steel și este silver grey ca și culoare. Spatele tinde, din punctul meu de vedere, mult mai mult spre negru decât spre, îmi cer scuze, spre space grey. Bun, să vedem un welcome screen. E extraordinar. Exact cum ziceam, văd că antena au lăsat-o în același loc. Nici o modificare din punctul ăsta de vedere. Două difuzoare mult mai mari față de 6S și 7. Probabil calitatea sunetului este net superioară. Haideți să vedem ce știe informații. Ok. Deci avem zoom out. Change region. Da, e o noutate și pentru mine. Nu știu exact cum. Da, am descoperit normal, nu mai există în home button-ul. Îl vom seta în limba engleză. Vom lăsa United States deocamdată, pentru că sunt aici. Un quick start. Haideți să vedem un setup manually. Să facem noi setarea. Ok, Fiesta Henderson Hotel. Haideți să ne conectăm la internet. Da. Nu țineam neapărat să se vadă acest lucru în video, dar nu aș vrea să-l întrerup.
Mr. Guest. Conectare. Bun, suntem și conectați la internet. Cannot verify server identity, continuă, nu ne interesează. Next. Superb. Superb telefonul. Feeling-ul extraordinar în momentul în care îl atingi. Dacă bine mi-aduc aminte, de la 4 sau 4S nu am mai văzut spatele de sticlă la aceste produse Apple, respectiv iPhone-urile. Ups, Face ID. Ok, să vedem ce ne cere. First position your face in the camera frame, then move your head in a circle to show all the angles of your face. Continuăm cu unboxing-ul și setarea iPhone-ului 10. Îmi cer scuze pentru întrerupere. Am uitat să vă prezint. Căștile au rămas aceleași. Mi-ar fi plăcut să văd o pereche de căști de AirPods-uri în cutie în loc de cele clasice. Încărcătorul, cablu standard sau măcar un încărcător de viteză. Am să întrerup din nou videoul să mă puteți vedea cum fac setarea Face ID-ului. Am revenit cu iPhone 10, exact de unde am lăsat videoul, respectiv setarea Face ID-ului. Să începem. Sper să reușiți să vedeți ce anume fac. Da, într-adevăr, scanează fața. Trebuie să o facem din nou. Second. Face ID is now set up. Bun. Asta nu mai pot să vă arăt. Da, îl mănâncă 8 plus. Da, între timp discut și cu unul dintre cei mai buni prieteni ai mei, Mircea, discutam. Îmi cer scuze, am fost corectat de el, cel mai bun prieten al meu, Mircea. Discutam despre scorul în Antutu Benchmark între iPhone 10 și... Și se pare că în Geekbench îl mănâncă 8 plus și 8 la single core. Da, exact același lucru l-am văzut și eu, Mircea. Dar știi de ce? Din cauza ecranului. Rezoluția. Am ajuns la date și respectiv app-uri. Eu am să fac un restore din iCloud. iCloud. Da. Fă-mi restore, cum ți-am spus, pe Mac criptat. Să fac backup criptat? Păi atunci o să-l setez ca și telefon nou. Să tapez în nou iPhone. Apple ID. Da, voi primi și un cod pe MacBook. La 1500 de lei costă telefonul ăla. 7500 de lei costă telefonul ăsta? Da, dacă vrei să-l ai, Păi eu așa nu l-am cumpărat. să nu mai zici 6000, nu știu cât zici tu. Eu știam că e 6100 de lei. Nu, dar nu l-ai în mână la banii ăia. A, am înțeles.
Urmează să-l primești. Deci nu poți să-l cumperi direct acum. Dacă vrei să-l cumperi direct din magazin, e 7500 de lei. Nu. Dacă vrei să-l cumperi, îl cumperi de la third party. Am înțeles. Dacă vrei să-l ai în mână. Norocul meu că sunt în Statele Unite și am putut să-l cumpăr direct. De la Apple Store. Prieteni, durează până aș face verificarea, am să revin cu un video. Am revenit cu videourile pentru iPhone 10. Bun, să vedem Express Settings, am să mă duc pe Customized, doar ca să-l setez cum vreau eu. Enable Location Services, da. Ok, să vedem. Apple Pay îl setăm mai târziu. Siri. Continuă. Hey Siri. Ai acolo undeva? Hey Siri. Hey Siri. Am setat și Siri. Hey Siri, how's the weather today? Hey Siri, it's me. iPhone Analytics, share with Apple. Da, acum da. Share with app developers, don't. Two-tone display, bineînțeles că da. Continuă. Switch between recent apps. Da. Aici este prezentarea completă a funcțiilor, nemai având home button-ul. Welcome to iPhone. Swipe to get started. Bun, să încercăm Face ID-ul. Use. Acum sunt curios. Face ID. Cred că trebuie să dau pe buton sau click. Nu. Ridicăm în sus, swipe. Left, right. Da, deci trebuia să swipe înspre stânga și bineînțeles îmi cer scuze, înspre dreapta și bineînțeles că în secunda 2 mi-a recunoscut fața.